Hello, eu sunt Ali și bine ați venit la episodul cu numărul 7 din seria Primele 20 de zile pe Minecraft. Asta este ziua a 7-a, de-abia a răsărit soarele. Am reușit și mi-am făcut jumate armură și sabie și vreau ca în noaptea asta să rămân pe afară și să fac rost de ață de la păianjeni. Ok. Ar trebui pe aici să mai fac un chest pentru că nu mi-ajunge spațiul. Ok. Aveam aici două. Ok. Mai punem aici două chesturi. Mai trebuia să săp. Așa. Ia să iau eu astea de aici. Că sunt așa prea anușă și nu-mi place. Ok. Punem... unde sunt? Punem cu asta aici. Furnalul aici. Și... nu știu. Asta o să fac eu o dată când nu filmez, să le aranjez. Nu știu ce să fac eu acum pe timp de zi. Pe timp de zi ce pot să fac? Haide totul să minez. Țac. Și la noapte să punem și noi pe aici niște torți, așa. Și n-am aranjat nimic pentru că așa este în mine, nu? Fără să fie ceva aranjat frumos. Și să minăm mai departe. Nu știu, până ajungem la bedrock, că v-am zis, noi știm. Noi știm la ce nivel sunt. Upsi. Așa că minăm până nu se mai poate. Și pe aceea o iau în sus, nu? Ce să fac? Sau să fac aici așa un tunel mare. Cred că cam pe aici ar fi. Hai să fac pe aici, totuși. Că am săpat destul în jos. Facem aici așa. Cu două. Așa. Și aici la fel cu două. Am găsit și diorit. Acum tot minăm și mai pun din când în când pauze. Pentru că o să risc să vă plictisiți. Tot la minat, n-am găsit absolut nimic, nici coal, nici iron, nimic. Dar cobblestone. Ok, eu zic că am minat suficient aici. Și ar cam trebui să mergem pe sus. Poate să o fi făcut noapte.
Mă tot împiedic aici în astea. Când urc. Ce m-am aruncat târnăcopul, frate. Așa. Să mergem, poate o fi noapte. Spunem aici cobblestone, că nu-mi trebuie. Ok. Tot zi este. Haide mă, când vreau eu să fie noapte, nu e noapte. Atunci mai luăm niște nisip, că și nisip o să-mi trebuiască pentru un proiect pe care trebuie, sau la care trebuie să fac probă, pentru că nu știu dacă o să iasă. Am făcut eu așa ceva, o probă, dar nu mi-a ieșit, nu știu care e problema, de ce nu mi-a ieșit. Dar nu mă las pe gubașă. Ce videoclipuri am văzut eu așa pe la youtuberii români. Bine, că nu pot să spun că am văzut toate videoclipurile, dar nu am văzut să aibă așa într-o serie chestia pe care am văzut-o eu. E un mecanism, așa aș putea să-i spun. Și vreau să încerc să-l fac. Mai să iau eu pomul ăsta de aici. Că mă deranjează, pur și simplu, mă deranjează. Țopa. Haide, măi. Bine că am pus și pe lângă. Uite, astea două stricau tot aici. Ok, deci asta, în episodul de astăzi, este ziua cu numărul 7. Acum o să se facă noapte și vreau să rămân. Să mă lupt aici cu niște vietăți. Ca să fac rost de chestii. Ups. Cam tare totuși sunetul. Ok. Așa, să fac puțină ordine pe lângă a mea căsuță. Haide mă, ce-am făcut, mai ce-am făcut? Da, facem puțină curățenie pe aici. Că este prea multă iarbă. Și ar trebui să mai pun și niște torțe. Așa. No. Nu, bombița, că nu-mi place bombița, nu. Ești fără bombița. Nu vreau bombițe. Da, deci am și pretenții. Vreau să mă lupt, dar nu cu bombițe. Până atunci să mai mănânc. Să-mi fac aici un crafting table. Pentru că am nevoie. Îmi vine așa idei să mai fac câte ceva și
Vreau să fac acum, să vedem dacă am. Da, aveam bețe destule pe jos, dar nu mai mă duc după bețe. Așa. Nu mai vine cineva? Nu mai vine nimeni pe lângă mine acum. Cred că trebuie să merg eu. Ok, merg eu. Pe mine mă interesează arcași, păianjeni. Uite și uite! Și n-am farfe ca la mine. Ia, vedeți cum se vede căsuța mea de la depărtare? Ce e asta? Mai? Păi, după tine veneam. Ui! Tu dai în mine? Vrăjitoare, nu vreau vrăjitoare. Am experiențe urâte cu vrăjitoare. Ce-au fost două? Nu, bombițe. Nu vreau bombițe, nu vreau bombițe. Și numai bombițe întâlnesc. Fira. Și păianjeni deloc. Eu vreau păianjeni. Nu bombițe. Am spus clar, nu bombițe. Și nu mai am mâncare. Și pe aici nu pot să urc. Ok. Vreau pânză de paianjen. Ce se vede acolo ceva ciudat? Niciun paianjen pe aici. Vreau și paianjeni. Am 4 oase. Hai să mai încerc. Uite. Și bombița. Era o bombiță, era o bombiță, o bombiță. Bombița! Dai păianjeni. Ha. Oh, nu vreau ochi. Pânză. Pânză. Pânză, pânză. Mai-mi dați? Băi! Up. Up. Mai vreau păianjeni, mai vreau păianjeni. Poate mă întâlnesc acum, nasc o bombiță. Uite, încă un păianjen.
Ok. Palpitant Minecraft-ul. Voi. Așa. Câte am? 4? Păi sunt suficiente. Sunt suficiente. No! Nu vreau bombițe, nu vreau bombițe. Nu mai am nici mâncare. Haide, bagă-te în groapă. Ok, tot nu mi-am dat seama câte din astea sunt. Sunt 4. Ok. Și pot să fac și arc. Ce vrei, mai? Ce vrei? Ai voie să intri aici. Ok. What? Cam atât și cu episodul de astăzi. Palpitant. Episodul de azi. Așa, nisipul ăsta o să-mi trebuiască el pentru niște proiecte, v-am spus. Pun toate aici pentru că o să le pun la locul lor. O să le pun în ordine. Ce aveți, mă, de faceți așa urât? Ok, dacă v-a plăcut ce ați văzut astăzi, în episodul de astăzi, și vreți să mai vedeți și alte episoade, v-aș ruga să dați butonul de like și să vă abonați. Mulțumesc! Bye, bye!